Povești de noapte bună. Maimuțica încruntată. Era o dimineață liniștită în junglă, iar maimuțica nu-și putea închipui o viață mai bună. S-a întins cu un căscat și a vrut să mai culeagă un fruct de mango delicios. Însă chiar atunci i s-a așezat o muscă pe nas. "Of, Doamne," a spus ea, "pleacă de aici." În vreme ce încerca să alunge musca, chipul i s-a încruntat. Chiar atunci a apărut în zbor prietenul ei, papagalul. "Salutare," a spus el, "de ce ești încruntată?" "Nu sunt încruntată," a spus maimuțica. "Ba ești," a spus papagalul. "Par bosunflată." "Ei bine, nu sunt," i-a răspuns maimuțica, "așa că te rog să nu mai spui asta. Ce-ar fi să mă lași în pace?" Chiar în acea clipă și chipul papagalului s-a încruntat, iar el și-a luat zborul pe deasupra copacilor. După un timp l-a văzut pe puiul de leu jucându-se cu elefantul pe malul râului. "Salutare," i-a spus puiul de leu. "De ce ești încruntat?" "Sunt încruntat?" s-a mirat papagalul. "Vai de mine!" Deodată s-a încruntat și chipul puiului de leu. "Acum ți se întâmplă și ție," a spus papagalul. "Văd că se ia." "Ce anume?" a întrebat elefantul încruntat. "Vai de mine și de mine," s-a văitat papagalul. "Nu trebuie să ne mai încruntăm." Atunci, dintre copaci a apărut leul. "Ce se întâmplă?" a întrebat el. "Sunteți bine?" "Am început să ne încruntăm toți," i-a spus puiul de leu. "E ceva ce am luat unii de la alții și nu știm cum." Leul a rămas o clipă pe gânduri. Apoi, încet, încet s-a încruntat și el. "O, nu!" au strigat toți în cor. Apoi, când toată lumea era atât de încruntată încât devenise insuportabil, au auzit un glas. "Salutare tuturor!" Au privit în sus și au văzut că maimuțica era cocoțată într-un copac. "Vai de mine și de mine," a spus ea. "Ce se întâmplă aici?" "Tu ar trebui să știi," a spus papagalul, "fiindcă tu ai început asta." "Eu?" s-a mirat maimuțica. "Dar când?" "Azi dimineață," i-a răspuns papagalul. "Tu erai încruntată și uite ce ai făcut." "Înțeleg," a spus maimuțica. "Vă rog să mă iertați." "Dar de ce erai încruntată?" a întrebat-o leul. "Chiar așa," a spus papagalul. "Cum a început toată povestea asta?" Toți erau nerăbdători să afle ce avea de spus maimuțica. "Cred," a spus ea, "că s-a întâmplat din pricină că o muscă mi s-a așezat pe nas." Preț de câteva clipe s-a lăsat tăcerea. Iar apoi, ha, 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 toți și-au întors privirile și l-au văzut pe puiul de leu care se tăvălea pe jos de râs. "Vrei să spui că toți am fost încruntați din pricină că o muscă ți s-a așezat pe nas?" a întrebat el. Ha, ha, ha. Apoi papagalul a observat ceva interesant. "Priviți," a spus el, "nu mai este încruntat." "Ai dreptate," a spus leul. "Cred că nu este posibil să fii încruntat și să râzi în același timp." "Atunci dați-mi voie să vă ajut," a spus maimuțica și a sărit din copac, apoi s-a dus la papagal și a început să-l gâdile. "Vai," a spus el, "mă furnic atunci când îmi gâdil penele în felul ăsta. Ha, ha, ha." Și în vreme ce râdea și încruntătura lui a dispărut. "Acum mă poți gâdila și pe mine?" a întrebat elefantul. Și pe măsură ce maimuțica i-a tot gâdilat, s-au molipsit de râs unul de la altul, până când s-au tăvălit, au țipat și au urlat în fel și chip. Și au râs așa de tare încât nici n-au mai băgat de seamă că niciunul dintre ei nu mai era vreun pic încruntat. V-am pupat!